face sora mea codițe multe. Am dat numai. Și știți codițe? Da, cu bani, da, cu bani. Acum a fost să fie, acum e albatea. Așa face Dani Mocanu. Mai făcea și bunii, mai închidea și bunii. Și așa toate. Pielea bărbaților trece prin multe provocări. Alege gelul de duș Dove Men Plus Care cu tehnologia Micro Moisture pentru o piele mai puternică. Dove Men Plus Care. Simte confortul pe pielea ta. Tati! De unde știi că voiam